Hei, bine v-am găsit, mă numesc George și astăzi vreau să vă arăt cum vă faceți un cont pe Next Game. Primul pas este să apăsați aici. Al doilea pas este să apăsați aici. Al treilea pas este să completați numele, username, adică numele, parola și e-mail. De preferat ar fi să vă puneți un nume care îl folosiți pe server. De exemplu, folosiți, să zicem, RR3. Bun. O parolă poate să fie de 5, de 6 sau de 6 numere, litere, minim sau chiar combinat. Să zicem 1, 2, 3, 4, 5, 6. 3, 4, 5, 6. Da. Nu, cred că am greșit aici. Da. Aici vă puneți un e-mail, să zicem nextgamer.yahoo.com. Și aici la fel, nextgamer@yahoo.com. După ce ați completat aceste chestii, stați puțin, cam RPG, treceți la niște întrebări foarte ușoare. Dacă dețineți Steam, puteți da sau nu. Dacă aveți da, scrieți aici cu cod de la Steam. Dacă nu aveți, scrieți nu. Și aici scrieți, apăsați să fie o linie. Și ce experiență ai tu în Counter-Strike? Începătoare, bună, foarte bună și avansat. Eu să zicem cam bună. Ce status specifică, care este starea ta acum? Fericit, happy. De unde ești? București. Ce zodie ești? Eu sunt Gem. Aici scrieți un număr, dacă nu înțelegeți, puteți dați aici și vă dă alt număr. 28813. Și aici vă pune care este numele comunității. Next Game, puteți scrie oricum Next Game, dar să scrie Next Game. Da? Și după aia apăsați aici. Mi-am făcut un cont, nu prea contează. Bun, deci după ce vă faceți cont, puteți să faceți aplicații la serverul meu pentru că am și cererile on pentru lider, sau puteți să faceți o cerere de designer dacă vă pricepeți foarte bine sau bine în Photoshop. Și dacă aveți șansa, poate faceți o cerere de admin sau alte chestii pe Counter-Strike. Cele două servere ale comunității care sunt super frumoase, mai ales Game Zone, nextgamer.ro, dar îmi pare eu că am la banda, e un game mod și un server cu niște admin și owner super frumoși și buni și foarte înțelegători. Mai ales și jocul Next Gamer sunt un server foarte frumos. Deja Atexon e cu... Nu prea am intrat, nu prea m-am jucat de pe jailbreak, dar cred că e frumos. O să intru și eu. Și nu uitați că mâine, ora 18, se deschide serverul Next Gamer RPG. Dacă vreți să vedeți ce e nou sau ce informații v-am pus, puteți să intrați la secțiunea mea. Am întrebat, salutare, vreau să vă întreb ce mașini să pun de început. Nu vreau să veniți cu răspunsul Green Infernus Bullet sau alte chestii. BMW, dacă poți să îi dai copii după GTA Deluxe. Nu prea se poate BMW, adică nu vrea nici cu nume de-astea. Dacă vreți să vă puneți moduri. Ce să mai vă spun? O să am și un concurs aici. Pentru mai multe informații puteți să-l găsiți și aici. Stați, bani, nu aici, la administrativ. Așa. Concurs RPG. Și aici aveți și cât primiți și regulamentul și ce se întâmplă și de pe ce dată până pe ce dată și tot. Nu e greu, deci dacă sunteți nisteți și înțelegători și știți, puteți să faceți asta imediat. Bun, ce să mai vă spun? Vă aștept cu mare drag pe Next Gamer RPG și pe comunitatea Next Gamer. Și ne vedem și altă dată.